Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Balanță pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Zodia Balanță. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu cineva din Zodia Balanță. Vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă, să vedem ce se îndreaptă către voi. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din Zodia Balanță se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna august. Unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Dar până să începem citirea generală pentru balanțe, avem un mesaj care sparge rapid ca un fulger această tălmăcire. De ce? Pentru că un grup de persoane se gândesc toți la același subiect în același timp și au nevoie de un răspuns foarte, foarte rapid. Iar Camizea vine și de acest răspuns până să începem citirea. Poate să fie chiar pentru tine acest răspuns. Dacă nu rezonezi, nu nimica, imediat începem citirea generală. Regina de bâte. Acest mesaj este pentru o femeie pasională. Oare în ce investește pasiunea ei această femeie? Ești tu această femeie pasională care dorește să obțină ceva cu orice scop? Sau este femeia cu care ai de-a face? Dacă este femeia cu care ai de-a face, ea este foarte versatilă. Poate oferi rezolvări și plăceri excepționale. Dar ce se întâmplă cu ea? Pentru că are pisica neagră la picioarele sale și poate să se folosească de această putere și în scop pozitiv și în scop negativ. Dacă este femeia cu care ai de-a face, te întrebi, oare pe ce energie este această femeie, pozitivă sau negativă? Dacă tu ești această femeie, te întrebi, oare efortul meu merită? Oare mă voi descurca eu în această situație să obțin ceea ce dorești? Oare ce dorești să obții tu, această femeie? Ce dorești să obții? Este un bărbat, este un job, este orice situație din viața ta în care tu încerci să te descurci ca o mare maestră. Ia să vedem, vei reuși? Spânzuratul, ești agățată, parcă nu ai energie să investești așa cum trebuie în această perioadă și te întrebi oare cât va mai dura această perioadă de sacrificii și când îmi voi regăsi această putere sau pasiune, dacă este vorba despre pasiune. Unde se duce pasiunea ta? Ești agățată, te sacrifici. De cine ești agățată? Tu, regină de bâte, indiferent din ce zodie ești. Ești agățată. Sau această femeie poate este agățată de tine. Șasele de monede. Așteaptă să primească ceva, dar oare când va primi pentru că deocamdată se sacrifică? Sau poate tu te sacrifici pentru această femeie oferindu-i foarte mult? Cavalerul de spade. Energiile sunt agresive în comunicare. Cineva dorește să forțeze mâna altei persoane. Oare ești tu care dorești să-i forțezi pe ceilalți să cadă de acord cu tine? Sau tu încerci să o forțezi pe această femeie și ea nu dorește? Șaptele de spade, trădare, bârfă, comunicare agresivă. Cineva primește foarte mult și nu oferă în schimb în aceeași măsură, sub nicio formă. Cineva aici obține un avantaj. Este ea această femeie cea care obține avantajul? Dacă tu ești femeie, nu o să obții un avantaj. Este foarte greu să obții un avantaj aici. Dacă tu ești bărbat și ai de face cu această femeie, este foarte șmecheră și versatilă și obține ce vrea. Dar dacă tu ești femeia, nu este același lucru. Deci, atenție mare că sunt două povești cu totul diferite. Îndrăgostiții. Este o femeie îndrăgostită sau ești tu îndrăgostit de această femeie? Dacă nu are legătură cu iubirea acest mesaj, probabil că este o chestiune emoțională în care trebuie să faci o alegere. Dacă tu ești această femeie, îți voi da mesajul. Ești agățată.
într-o chestiune în care nu primești ceea ce dorești și poți să forțezi lucrurile cât vrei, cineva te trădează și nu răspunde în aceeași măsură la sentimentele tale. Dacă tu ești o altă persoană, scenariul numărul 2, care ai de-a face cu această femeie și investește emoții aici, această femeie este o trădătoare, te joacă cum dorește dânsa, agresivitate în comunicare, dacă încerci să ceri răspunsuri, probabil că aștepți să-ți ofere ceva și ești agățat aici. Și de două răspunsuri total diferite. Pe ce poziție ești tu, oare, în această situație? Bun, Zodia Balanță, vom cere tarotului să ne arate energia generală pentru voi, cum intrați în această perioadă, luna august. O singură carte avem nevoie. Avem nebunul, o balanță care dorește să ia bocceluța și să plece haihui. Un trubadur, un călător fără direcție, un artist. Avem aici nebunul, el pleacă undeva și se lasă la mâna destinului. Dar de data aceasta a te lăsa la mâna destinului este un lucru pozitiv, pentru că, iată, destinul te îndreaptă pe drumul cel bun. Este ok să te lași la mâna sorții în această lună, ne spune tarotul. Mai vedem un noroc atunci când nu te aștepți. Mai vedem persoane nepăsătoare în viața ta, poate este vorba despre niște copii care fac o boacănă în această perioadă. Nebunul nu ascultă de nimeni, nebunul are zero emoții, nebunul merge unde vede cu ochii. Este o carte foarte puternică, nebunul, deși are un nume așa, care sună foarte caragios, nu? Nebunul. Dar nebunul acesta este, de fapt, un înțelept deghizat. Atenție mare dacă aveți de-a face cu o balanță, că o să facă pe fraierul aici, ca să nu vă dați voi seama că este cu ochii pe voi. Dar dacă tu ești balanță, o să fii visător. Să mai vedem, pleci la drum, avem regele de cupe în poziție răsturnată, vedem un bărbat, iată, ne apare la balanță, energie masculină, un bărbat căruia nu-i mai pasă de ceva. Oare ce anume este acest lucru? Nu-i mai pasă emoțional de o iubire acestui bărbat, dacă este într-o relație de lungă durată, poate este o trece printr-o perioadă în care efectiv nu dorește să-și arate emoțiile. Dacă este vorba de afaceri, locuri de muncă, tranzacții care trebuie făcute, nu-l interesează în această perioadă pentru că nimic nu-l mulțumește și așteaptă să apară acel noroc de undeva. Așteaptă o șansă acest bărbat, dar emoțional parcă nicio șansă din cele ce îi se arată nu este pe placul său. Dacă sunteți femei, aveți de-a face cu un bărbat pe care nu-l mai interesează o anumită situație, oarece nu-l mai interesează pe acest bărbat. Sunt diverse situații, nu putem să spunem că aveți toți viața la fel, după cum știți, voi da mai multe scenarii în aceste citiri generale. Nu trebuie decât să deschideți bine urechile, să ascultați și să urmați firul poveștii voastre, pentru că nu veți rezona cu toate scenariile. Acolo unde tu ai o dificultate, unde ai o problemă, acolo se va aplica acest scenariu. Dacă tu ești foarte bine și trăiești cu sufletul pereche, normal că nu o să ți se potrivească ție acest bărbat pe care nu-l mai interesează cineva și care pornește așa nepăsător la drum și ignoră pe toată lumea. Cine este acest bărbat? Asul de spade în poziție răsturnată, el nu dorește să ia niște hotărâri, nu dorește să aducă niște răspunsuri și mai pot să spun că face pe prostul. Acum, fie că este sau nu conștient de acest lucru, pur și simplu nu te poți înțelege cu el. Este un bărbat care, dacă este vorba despre o relație de iubire, nu dorește să-și asume responsabilități emoționale și face pe copilul așa. Dacă tu ești căsătorită de 7000 de ani, soțul tău se va comporta ca un copil în această lună și n-ai ce să-i faci, că este un copil care face năzbâtii aici. Nu mari dacă este vorba de relații de lungă durată. Dacă este vorba de altfel de relații, acest bărbat implicat aici nu ai ce să faci cu el, că este totalmente nepăsător și ignorant. Sper să nu fii tu acest bărbat. Dacă ești tu bărbatul balanță, probabil că nu te mai interesează ceva într-o situație emoțională. Parcă spui, gata, am terminat, nu mai am ce să mai fac aici. Am să plec unde văd cu ochii, dar mai aici să nu mai fiu.
Ce cade la spatele vostru, ce nu vă mai interesează, avem 7 de bâte. Nu doriți să vă mai luptați într-o anumită chestiune, nu doriți să mai țineți piept celor care vă critică, pur și simplu nu vă mai pasă. V-am spus, dacă sunteți femei și aveți de-a face cu acest bărbat ignorant, probabil că nu vă veți mai lupta cu el, pentru că nu aveți cu cine. 7 de bâte are într-un picior o gheată, celălalt picior o opincă, deci este ciudat în această perioadă. Dacă ești tu 7 de bâte, probabil că n-ai chef să te mai lupți, să te mai zbați. Oricum n-ajungi nicăieri, mai bine te lași la mâna destinului ca să vezi ce surpriză ți aduce. Balanța, ce rămâne la spatele vostru, lumea, poate să fie o călătorie, dar mai vedem la alte persoane niște comunicări pe internet. Online, relația online nu merge, dragii mei, că n-ai cu cine să comunici și oricum tot ce spune acea persoană nu este nimic pe care să te poți baza. Relațiile online nu merg în această persoană sau, mă rog, cu indiferent cu cine comunicați, lăsați o baltă cu online-ul, că n-aveți de ce să fiți acolo, petreceți-vă timpul într-un alt mod mai eficient. Asta a fost un mesaj pentru anumite persoane. Mai vedem alții care doresc să facă o călătorie, parcă nu găsesc acum ceea ce trebuie și pleacă așa la drum fără să știe unde merg. Călătoriile, parcă spuneți că mergeți undeva și pe urmă să spuneți mai bine mergeam în altă parte sau mai bine alegeam să merg. Acum este vară, da? Este vacanță, oamenii pleacă, fac excursii, mă rog, concedii. Parcă o să spuneți, atenție mare, dacă mergeți la drum, să nu uitați ceva acasă. Deci vă spune camizeia de acum. Atenție mare ce băgați în valiză, pentru că o să vă treziți pe drum că ați uitat ceva acasă. Sper să nu fie ceva important. Iată un alt mesaj, da? Cu siguranță plăcați. Mai văd unii care vă întoarceți din drum. Tot așa, pentru că, nu știu, ceva se întâmplă aici cu bagajul, văd. Vă întoarceți din drum să luați ceva la voi, dar cei care vă întoarceți din drum, acolo nu este nicio chestiune. Parcă văd că totuși în bagajul vostru lipsește ceva aici. Mai bine te întorci și iei ce îți trebuie ca să nu te trezești că ajungi la destinație și n-ai. Bun, alte chestiuni cu lumea în ceea ce lăsați în urmă mai pot să fie și finalizările unor proiecte de care nu o să vă mai preocupe, nu mai aveți chef, gata. O să finalizez mai târziu, mai ales dacă ați obosit foarte mult lucrând și pur și simplu aveți nevoie de pauză. Deci finalizările de proiecte se mai așteaptă cu ele. Luarea deciziilor cu siguranță, nu puteți lua decizii foarte importante la începutul lunii. Cred că aveți nevoie de o pauză voi aici, să vă mai odihniți puțin. Și asul de monede, investițiile. Hotărârile importante în legătură cu chestiuni financiare, de vânzare, cumpărare, de oferte, iarăși cad la spatele vostru. Ofertele care se produc în această perioadă nu sunt pe placul vostru, din păcate. Avem nebunul care are o bocceluță micuță, deci sunt oferte sărace, ca să spunem așa. Dacă tu primești o ofertă bună, fabuloasă, ia-o, băi frate, nu te lua după ce spun eu aici. Asta e pentru majoritatea persoanelor care așteaptă o ofertă, mai ales cei care așteptați o ofertă din străinătate sau de la drum. Nu este ce trebuie, vă duceți acolo și nu o să vă placă. Trebuie să cântăriți foarte bine situația dacă oferta vine de la drum. Să aveți mare, mare atenție, pentru că dacă vă mutați, plecați de unde sunteți și vă mutați, o să ajungeți acolo și o să vă lipsească ceva. Așa simt aici. Dacă e vorba de joburi, o să spuneți pentru ce am venit aici. Dar acum, vedeți că eu vă spun ce văd în cărți. Dacă tu ai o ofertă fabuloasă, du-te, da? Nu asculta. Aici este numai pentru cei care vă întrebați cum o să fie. Ce mai vedem? Ia să vedem scenarii peste scenarii. V-am spus, în iubire îmi cade relația online, care nu este dacă persoana nu este în carne și oase, să-i vezi, să-i miroși, să-i pipăi, să-i atingi. Nu sunt relații reale și nu trebuie să investiți acolo. Investiții, stați deoparte, oferte, iarăși. Căutați-vă prin bagaje să aveți totul la voi. Și mai văd și o luptă cu cineva ca să se finalizeze o chestiune. Aici nu vă mai luptați că nu se finalizează acum. Indiferent în ce domeniu. Să vedem ce se îndreaptă către voi. 4 de cupe. Nu vă place, fraților. Deci o să refuzați ceva.
Sau poate cineva vă refuză pe voi, dar cred că voi veți refuza ceva. V-am spus, oferte, nema. Dragoste, ce să mai spun, vă cade nebunul și cu 4 de cupe nu te interesează dragostea în perioada asta, nici n-ai chef, nici n-ai energie, nici nu vrei, nici nu... Dar aici, iubire. Dacă tu ai pe cineva în viața ta și te descurci bine și ești cu sufletul pereche, acolo e altă situație, dar cei care căutați iubirea nu merge acum. Împăratul răsturnat, energia masculină este răsturnată, energia masculină nu-i va conveni prea mult, poate să fie și un șef aici care nu poți să-l convingi de nimica, un partener de afaceri, un coleg, un tată, un frate, un iubit, un amant, un soț, nu-l poți convinge de nimic, nu convine nimica la acest bărbat. Dacă este vorba de o autoritate, este o negație ceva, dar nu o să te intereseze prea mult. Este iubire, clar, n-ai cu cine. 10 de bâte răsturnat ne arată cum nu o să te mai intereseze și o să lași lupta deoparte și greutățile și o să spui, bă, dacă nu se poate cu sila, nu se poate, nu? Dacă nu vrea de bunăvoie, nu poți să-i bag pe gât cu sila. Atunci o să întoarceți și voi spatele. Dacă tu ești bărbat, ofertele în această perioadă nu o să-ți placă. Dacă tu ești femeie, primești poate un refuz din partea unui bărbat, este ranchiunos, nu-i place nimica. Dacă ești femeie, o să spui, lasă-mă, bă, că am de-a face cu un nebun aici. Între ghilimele, dragii mei, și în glumă spunem acest lucru, dar cam așa o să spuneți. Ia uite, bă, și pe nebunul ăsta, bă, dar n-am chef de greutăți. Gata, frate, mă duc, îmi iau boxiosa și plec. Energetic, emoțional, poate că nu chiar pleci de acolo. Deși unele dintre voi poate chiar plecați, că v-ați săturat de mofturile unui bărbat aici. Ca să scăpați de greutăți, poate plecați emoțional, da? Dacă sunteți bărbați, voi o să fiți întorși pe dos, o să spuneți nu vreau aia, nu vreau aia, nu vreau aia. Dar nu vă agitați nici voi prea mult. Deci o lună în care, practic, balanța spune lăsați-mă, fraților, în pace că nu sunt de acord cu prea multe pe aici. Cred că plecați în concediu mai bine. Ce se îndreaptă către voi spre mijlocul lunii, după ce am văzut că intrați așa cu o energie în care nu vă mai interesează nimica, dar sunteți zen, să știți că nu o să vă afecteze. Tocmai ce spunea că sunteți zen și nu o să vă afecteze și a căzut stresul. Spre mijlocul lunii o să începeți să vă gândiți mai mult la această chestiune. Bă, dar acum ce fac? Hai că nu mai mă interesează, hai că plec la drum, mă duc, mă distrez, mă limpezez, meditez, am zero emoții, mă las la mâna destinului, dar acum stai puțin așa. Că spre mijlocul lunii o să spuneți, da, încotro merg acum. Am trecut, nu m-am enervat, nu m-am certat, dar încotro merg. Acum vreau răspunsuri, pe la mijlocul lunii. Ca de transformarea. Să știți că transformarea ne arată o situație care trebuie să o închei, pentru că nu mai e ce să faci aici, dar te vei elibera odată ce o închei. Deci, clar, dacă ne cade lumea în spatele vostru la ceea ce renunțați, dacă ne cade nebunul care nu-l mai interesează de o chestiune și ne cade transformarea, cu siguranță chestiune care nu merg și vă stresează, eliberați-vă de ele. Eliberați-vă că este spre binele vostru, transformarea vă ajută să vă schimbați energia, să vă concentrați pe alte chestiuni care vor merge. Deci dacă forțați finalizarea unor proiecte unde știți că oricum nu aveți aici sorți de izbândă, să spunem așa, lăsați-le ca să nu vă streseze. Un sfârșit și un început văd, deși nu știi încotro vei merge. O să spui, bine, dar închei chestiunea asta și unde mă duc. Nu contează unde te duci. Lasă-te la mâna sorții să vezi tu ce surprize frumoase vei avea din partea destinului. Și în relații, dacă nu merge cu cineva și nu ai unde să ajungi cu acea persoană, nu te mai gândi ce o să fac, cum o să fie, că te stresezi prea mult. Fii așa un trubadur, zero emoții, frate. Luna, iată, niște lucruri ascunse, niște lucruri care oricum nu le poți desluși decât să stai în umbră și decât să stai aici într-o insecuritate constantă în legătură cu o situație din viața ta, ți se spune, termină, frate, termină cu aceste lucruri și eliberează-te. Și vei rămâne așa, poate, până la sfârșitul lunii, într-o așteptare, dar această așteptare vedem că te va deranja puțin. Pentru că cui îi convine să se lupte pentru o cauză și să vadă că nu are niciun sort de izbândă. Cui îi convine acest lucru? Voi v-ați consumat ceva energie.
în treaba asta, dar acum vă eliberați, vă cade această eliberare a nebunului care are zero emoții, care parcă fluieră așa și țopăie când merge și nu-l interesează de nimic. Cântă și dansează și nu știu unde mă duc, dar știu că am plecat de acolo de unde nu mi-era bine. Mai vedem, poate unii dintre voi este posibil să plecați dintr-o relație sau de la un job sau, știu, dintr-o altă situație din viața voastră. Poate să fie un lucru major, poate să fie un lucru minor. Un bărbat se supără și pleacă cu siguranță. Dacă sunteți femeie și un bărbat nu merge pe aceeași direcție cu voi, cred că voi o să vă stresați puțin dacă sunteți femeie. Dacă sunteți bărbat, nu mai acceptați absolut nimic. Iată un mesaj foarte important pentru bărbați aici. Bărbatul dorește să se elibereze, a trecut prin foarte multe greutăți, a dorit să facă foarte mult. Nu veniți să-mi lăsați aici comentarii negative despre balanță, pentru că eu aici citesc cărțile și așa îmi cade că bărbatul balanță s-a săturat pe bună dreptate de o situație din viața lui. Dacă ai de-a face cu un bărbat balanță, scrie ce ți-a făcut acest bărbat, dar nu da vina acum pe toți bărbații. Trebuie să fim foarte atenți cu comentariile acestea jignitoare. Bun, deci se termină ceva care oricum era în negură, da? Și o să vă mai gândiți voi așa la această chestiune, bă, s-a terminat sau nu s-a terminat, este ceață totală, dar probabil că trebuie să se termine ca să vă eliberați. Deși nu puteți voi lua decizii importante, se pare că destinul va lua această decizie ca să vă facă pe voi să vă îndepărtați de aici și să nu mai consumați energie. Bun, în temerile voastre avem nouăle de bâte, exact această luptă în care ați obosit și în care sunteți răniți emoțional, poate chiar fizic, cine știe dacă ați muncit fizic, ați obosit fizic, nu mai faceți față situației. Cine este persoana rănită care se stresează? Trebuie să închizi o ușă tu aici, care a rămas deschisă prea mult. Și atunci când se deschide această ușă, te eliberezi. Se închide. Stați așa. Deci ușa asta care nu merge se închide și se deschide o alta care te eliberează. Asta am vrut să spun, da? Ca să înțelegeți corect. În temerile voastre, temperanța, lipsă de comunicare, lipsă de compasiune cu cine ai de-a face și care nu te bagă în seamă, da? Care nu ți oferă în aceeași măsură, care te dezechilibrează și te lupți ca să convingi pe acea persoană, n-ai cu cine, se pare. Și 8-ul de cupeți este teamă că dacă pleci de aici o să fii învinuit sau o să spună cineva, vai, de ce ai plecat? Mai stai dacă vrei, dar oricum ești cu un picior pe ducă și oricum ți se va închide ușa în nas. Stai până când celălalt o să-ți închide ușa în nas. Să vezi atunci cum e. Mai bine închizi tu această ușă de bunăvoie ca să te eliberezi. Poate să fie și temporar închizi o ușă. Închizi o comunicare, îți vezi de treaba ta, pleci în vacanță și zici, lasă-mă, îl blochezi. Blocarea! Iată ce frumos mi-a venit această idee. Balanța blochează. Sau este blocat pe cineva. Astea cu blocatul, cu siguranță cineva este blocat. Ia, că vedem acum alte mesaje aici. Pe online, ăștia care sunteți blocați, sunteți voi sau cealaltă persoană, dar ăștia care blocați pe online, eu vă spun o chestie asta, este temporară blocarea asta. Până la urmă o să vă fiți curioși, o să deblocați peste o perioadă, poate peste o lună, așa, cine pe cine blochează. Bun, în continuare vom vedea abordarea conștientă, deciziile pe care le va lua balanța în luna august și cum veți rezolva această situație. Dacă vă plac citirile acestea de pe canalul Camizea 1001 de tălmăciri, abonați-vă, dragii mei, chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vreți încă unul, abonați-vă și la Camizea. Pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să pot veni aici pentru voi cu entuziasm și să fac aceste citiri gratis pentru voi. Apasă pe butonul de abonament, lasă-mi un mesaj, un comentariu dacă îți place citirea ca să mă bucur și eu de acest lucru. Și bineînțeles, dă un like de apreciere dacă ai urmărit până aici. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, nu mă căutați după nume, pentru că mi se fură numele. Deci am pus pentru voi linkul meu direct de Messenger în descrierea videoclipului aici mai jos. Și dacă apăsați pe săgeată și apoi vedeți linkul meu,
Acolo mă găsiți pe mine, da? Dacă doriți, ofer citiri personale în funcție de timp, bineînțeles, foarte complexe și complicate în stilul camizei, cu durată și până la de 2 ore, mai lungi, mai scurte, după posibilități, da? Abordarea conștientă, avem roata norocului, wow, și pajul de cupe ne-au căzut 2 cărți aici și dacă mai avem și nebunul la începutul lunii, este vorba despre un noroc pe care îl aveți neașteptat și atunci când pur și simplu nu mai aveți o speranță. Iată cum destinul învârte această roată în favoarea voastră, dar vi se va părea o chestiune un pic delicată, pentru că avem transformarea și luna, lucrurile care sunt în ceață, care nu merg, le veți pune un stop brusc, abrupt aici, care va crea un stres într-o situație, dar vă eliberați atât de frumos, iată de ce vă spun să urmăriți până la sfârșit, pentru că abordările conștiente în tălmăcirile pe care le fac eu, originale, sunt întotdeauna rezolvă situația. Iar această situație se rezolvă pur și simplu cu o balanță care renaște, este fericit pentru că a scăpat de o chestiune care a târnat foarte, foarte greu și mai ales dacă sunteți bărbați, veți lua voi această decizie, dacă sunteți femeie, nu veți mai suporta cum sunteți tratată de acest bărbat și poate veți lua o pauză voi aici și veți pleca să flirtați în altă parte. Deci roata se învârte pentru balanță, pentru a elibera pe balanță dintr-o chestiune foarte stresantă. În legătură cu o persoană este această chestiune. Un mesaj care sparge citirea foarte, foarte, foarte rapid. Mesajul fulger este pentru cineva care este blocat. Ia uite-vă, am și spus ceva de aceste blocaje și cred că un grup de persoane imediat s-a gândit, oare sunt eu ăla, oare mă deblochează, oare ce o să fie? Dacă ești blocat tu sau ai blocat pe altă persoană, acest mesaj este pentru tine. Ia să vedem ce ne spune. Steaua. Cineva te urmărește aici pe online. Ia, uite, este cu ochii pe tine, dar e blocat. Ar vrea să te vadă. Pajul de spade se cere comunicare. De ce ați blocat, fraților? Deblocați-i, frate, că uite cum vă caută, abia așteaptă să vă vadă. Măcar să vă vadă, dar se cere și comunicare aici. Că n-ai curaj să comunici tu, cel puțin nu bloca pe cealaltă persoană. Decât dacă te supără foarte rău, atunci merită să fie blocat, dar în general, pentru energia voastră care v-ați întrebat aici, nu-i mai blocați, că nu doresc să fie blocați. Abordarea conștientă, vedem o balanță care se ușurează, care se bucură, pentru că destinul îi oferă o mare bucurie în această lună, tocmai când este supărat și trist, că uite, nu-i merge o chestiune, pac, apare bucuria. Și victoria, o victorie temporară, o să vă simțiți mândri de faptele și deciziile voastre, pentru că, iată, este posibil să faceți și o prostioară, să vă faceți așa de cap, să fiți ușor îngânfați și spuneți, acum fac și eu de cap, numai așa, ca să-i demonstrez la ăștia. Mai văd balanțe care vor pune pe online poze ca să facă în ciudă celorlalți, ha, ha, ha. Asta este, frate, uite, avem aici acesta 6 de bute care în viziunea mea reprezintă și pozele pe care le puneți ca să arătați voi ce bine și frumos petreceți timpul. Ia să mai vedem. Și 3 de cupe. Cu siguranță veți merge și veți petrece. Mai văd cum unele persoane vor pune poze pe online însoțite de alte persoane. V-am spus că trebuie să vreți să faceți gelos pe cineva aici sau veți vedea voi pozele altor persoane cu alte persoane, se formează încrengături emoționale, dar nu-i nimica, pentru că tu vei fi îngânfat așa și ți-e va conveni. Și mai văd cum te vei distra foarte mult, deci vei lua această lună care pare atât de dificilă în aceste decizii, în care anumite chestii te duc pur și simplu la exasperare de zi să ții bocceluța să pleci, mai vedem cum nu o să vă mai intereseze și o să vă simțiți bine și o să vă distrați o perioadă temporară ca să uitați de această situație. Pe urmă, când vă întoarceți înapoi la treburile voastre, o să vă aduceți din nou aminte de ea. Dar cel puțin în luna august, petrecere și voie bună scrie pe balanță. Bun, nu plecați, dragii mei, pentru că urmează citirea metafizică, foarte important subiectul de astăzi. Voi citi cărțile acestea transparente, cu care voi forma o imagine pe această foaie albă de hârtie și vă voi arăta imaginile. Astăzi avem explicația metafizică a celor mai profunde cuvinte pe care omul le-a rostit vreodată. Te iubesc. Și ce se ascunde în spatele acestor cuvinte? Sunt ele dragoste adevărată sau
sunt menite să manipuleze, sunt înșelătoare. Oare ce dorește omul să spună când spune te iubesc și ce aude universul? Care este adevărul din spatele acestor cuvinte? Reprezintă o vibrație a dragostei sau este o dragoste egoistă din interes, poate, sau dintr-un instinct erotic? Haideți să vedem cum ne putem da seama dacă este dragoste adevărată. Declarația de dragoste. Te iubesc. De câte ori ați fost într-o situație în care cineva vă spune că vă iubește? Sau poate voi spuneți că iubiți pe cineva? Te iubesc, spune omul, și după o perioadă dispare din viața ta și nu-și mai aduce aminte că a spus aceste cuvinte. Îi spune cineva, eu te-am iubit pe tine? Stai mă cu minte că n-a fost chiar așa dragoste mare. Am spus, da, te-am iubit, te-am ținut la tine, mi-a plăcut de tine, dar nu te-am iubit așa. A fost doar în capul tău. Poate sunt cu altcineva, ci lasă-mă în pace. Poate că fiecare dintre voi ați fost în această situație la un moment dat și v-ați întrebat ce se întâmplă. Și omul rămâne agățat cu disperare în aceste suferințe și nu înțelege de ce persoana care odinioară te-a iubit și a făcut totul pentru tine, sau poate cel puțin așa ți-a dat de înțeles, sau ți-a făcut o declarație de dragoste, a doua zi este un străin, nu te mai cunoaște și nu mai dorește să te vadă. Există mai multe feluri de iubiri, care probabil că în ochii universului sunt cu totul altceva. Te iubesc, spune omul. De ce? Pentru că, iată, eu, așa spune omul, nu neapărat eu, v-ați prins de treaba asta, eu sunt omul. Te iubesc, spune omul, pentru că îmi place ceea ce tu mi oferi. Îmi oferi plăceri erotice, îmi oferi poate anumite beneficii materiale, de ce nu, în anumite situații, îmi oferi niște beneficii. Tu faci foarte mult pentru mine, ești acolo pentru mine când am nevoie de ceva și mă simt excelent de bine în prezența ta pentru că tu faci toate aceste lucruri pentru mine și aș fi fraier să te iubesc, nu-i așa? Și mulțumesc că le faci pentru mine. Te iubesc, le spune omul. Și când nu mai are nevoie de aceste beneficii, aceste plăceri erotice, poate le găsește în altă parte. Poate s-a săturat pur și simplu și nu mai simte aici, se plictisește, da? Poate caută altceva, poate că evoluează, se transformă și nu mai rezonează cu aceste lucruri, dorește altceva, noutăți, lucruri diverse, mai frumoase, mai strălucitoare. Atunci va pleca să le caute pe aceste lucruri sau pe aceste persoane și pe tine te va lăsa în urmă și te va da la gunoi. De ce? Pentru că ceea ce odinioară primea de la tine nu mai este interesat sau nu mai are nevoie. Iată dragostea din nevoie sau poate primește aceste lucruri din altă parte, mai frumos, mai bine, mai satisfăcător și atunci tu nu mai contezi. Automat a uitat că te iubește sau că te-a iubit vreodată, pentru că iată iubește pe altcineva. Este foarte neplăcut să fii într-o astfel de situație, dar aici trebuie să accepti tu deciziile celelalte persoane. Mai există un alt te iubesc. Te iubesc pentru că sunt atras foarte mult de aspectul fizic. O iubesc pe femeia asta că e frumoasă, are nu știu ce forme, sau îl iubesc pe bărbatul ăsta că e înalt, frumos, voinic și mai departe, este potent, cine știe. Că noi suntem înzestrați cu un instinct de supraviețuire și de perpetuare a speciei. Trebuie să ne mulțim oameni buni, precum animalele, care caută un partener cu care să se înmulțească pentru a rezulta urmași sănătoși și viguroși. La fel și noi. Ne înmulțim pentru a face copii și suntem atrași de o anumită persoană, cu o anumită statură, cu o anumită culoare a pielii, cu o anumită culoare a părului, cu care noi automat ne vom împerechea, da? Pentru a face copii sănătoși și frumoși. Și după ce ne împerechem și trec căldurile și trece orgasmul cel frumos, ce se întâmplă cu omul? Și eu te-am iubit pe tine. Hai mă, vezi treabă că nu te-am iubit eu pe tine așa. Și mi-a plăcut așa tine, m-am băgat și eu acolo date de 2 ori, cine știe ce, dar a fost doar în capul tău, ce aici? Lasă-mă în pace, că n-am timp aici. Iată, o iubire care vine pur dintr-un instinct erotic. Căldura care le atrage pe animale și după ce se termină căldura, fiecare pleacă pe unde apucă. O iubire din instinct, pur carnal, sexual, erotic, care nu are nimic cu iubirea din inimă. Pentru că nu reușește să tragă pragurile și limitele acestei iubiri și nu ajunge acolo unde trebuie ca să se dezvolte o legătură emoțională.
Spui, vai, dar ne-am iubit, ne-am simțit bine, ne simțeam extrem de bine, eram suflete pereche. Era suflete pereche? După ce se termină relația intimă, nu mai sunteți suflete pereche sau cum? Trebuie să înțelegem că această iubire nu a depășit pragul instinctului sexual. De aceea, această iubire s-a destrămat, probabil. Bun, și atunci unde este iubirea adevărată? Cum putem determina dacă cineva ne iubește sau dacă mai avem o șansă cu această persoană? Este oare persoana ta de interes interesată chiar așa? Îți spune vreodată că dorește să mai fie cu tine? Îți spune vreodată că dorește să afle de bunăstarea ta? Se bucură de evoluția ta? Dorește să comunice? Păi nu, că nu vrea, nu pot să-i scriu că de să nu te deranjez. Nu există așa ceva. Deranjul nu există în iubire. Dar nu pot să scriu, nu pot să vorbesc cu cealaltă persoană, pentru că știi, adică nu vreau să se supere. Nu există, fraților, așa ceva. Cine să se supere? Din iubire nu ne supărăm, din iubire nu deranjăm. Deci dacă cineva nu te caută, dacă cineva găsește motive sau dacă ție ți este teamă să cauți pe altcineva, ți este teamă poate de răspunsul pe care ți-l va da, ți este teamă că vei fi rănit, acolo nu este iubire. Unde există iubire nu există teamă. Unde există dragoste nu există rană, nu există suferință. Că cineva te face să suferi și crezi că acea persoană este poate iubitul sau iubita ta, acolo nu este iubire, ți-o spune Camizea. Nu este iubirea, iubirea nu aduce niciodată suferință. Dacă suferi din iubire, potolește-te, trezește-te la realitate. Nu este iubire. Întreabă vreodată iubitul tău, ce pot eu să fac pentru tine, ca să-ți fac viața mai bună? Ia întreabă-te, tu acum ai auzit aceste cuvinte? Mai sunt persoane care spun, da, domnule, dar eu sunt acolo pentru el sau pentru ea și chiar doresc să-i fac viața mai bună și chiar doresc să fac totul pentru această persoană, mă pun la dispoziția acestei persoane din dragoste și această persoană îmi spune, stai bă, puțin așa că eu n-am nevoie de dragostea ta, nu te mai obosi, nu te mai deranja tu pentru mine, nu am nevoie de aceste lucruri, stai cu minte în banca ta. Iată, iarăși o iubire disperată din nevoie. Omul spune, nu pot să trăiesc fără această persoană, nu mai pot să respir fără această persoană. Dacă nu poți să trăiești și nu poți să respiri fără cineva care nu te dorește pe tine, înseamnă că este o iubire din nevoie disperată și că tu nu te poți gândi la tine însuți cu dragoste și nu ai încredere în tine și ai nevoie disperată de validarea unei alte persoane. Iarăși, potolește-te. Iubește-te puțin ca să vezi că nu ai nevoie să te valideze o altă persoană. Bun, este foarte mult de spus aici. Iată anumite valențe înșelătoare ale cuvântului te iubesc, pe care probabil că mulți dintre voi le-ați simțit, le cunoașteți. Numai că nu vi le-a spus așa cineva pe direct, dar le bănuiați, nu-i așa? Trebuie analizată situația fiecăruia în parte pentru a determina dacă este iubire sau speranță într-o relație și la ce ne putem aștepta de la această relație, dar într-un mod general, pentru balanță vom întreba tarotul mental ce trebuie să înțelegeți din punct de vedere mental, balanțele în luna august, despre iubire. Avem patrul de spade, persoana care nu-ți comunică. Ia să vedem ce este cu persoana care nu-ți comunică. Nu dorește să vorbească, nu dorește să-ți comunice emoțiile, poate. Se fofilează, este tăcut, te evită, a luat o pauză, nu mai apare. Această persoană, dacă ar dori să fie cu tine, ți-ar face o ofertă. Și se spune așa, trebuie să privești la faptele reale ale persoanei cu care ești conectat. Dacă această persoană vrea să facă ceva pentru tine, se poate trezi, fraților, se poate, cum să spun, se poate mobiliza, indiferent în orice situație este. Omul zice, dar nu poate, că e însurat, nu poate că e în altă țară, nu poate că este la muncă, nu poate că nu știu ce. Nu există așa ceva, trebuie să înțelegeți mental acest lucru, că o persoană care dorește să facă ceva pentru tine va găsi o cale și universul va susține această cale. Dacă spune nu pot și tace și nu dă explicații și nu se mai arată, înseamnă că nu vrea. Este o mare diferență între nu pot și nu vreau. Dacă spune vreau, dar nu pot, acolo este șmecherie, pentru că dacă vrea, universul va găsi o cale. Dacă nu vrea cu adevărat.
Muntele Hermitului, mergi singur mai departe, nu sta să aștepți pentru persoanele care spun că nu pot să facă ceva. Bă, aș vrea, dar nu pot. Bine, mă, dacă vrei și nu poți, înseamnă că nu vrei. Ce spune ca mizeria acum. Nu există. Universul mută munții din loc, oameni buni, pentru a face posibile anumite lucruri pe care omul le vrea cu adevărat. Deci persoana care spune vreau, dar nu pot, mergi singur mai departe sau așteaptă să mute munții. Bă, dacă vrei și nu poți, uite, noi acum o să ne concentrăm amândoi și universul va trebui să facă o mișcare. Da? Și dacă universul nu face o mișcare, este pentru că cealaltă persoană nu este determinată să riște sau să pună efort acolo și va trebui tu să mergi singur mai departe, da? Ca să nu-ți pierzi timpul și energia aici. Vedem personajul care șade și nu dorește să facă nimic, este celălalt personaj cu care tu ai de-a face, sau poate ai avut de-a face și te întrebi dacă te-a iubit. Iată, cel care se ridică de aici, din această letargie și face o ofertă, face ceva. Dar dacă nu se ridică, înseamnă că nu dorește. Și apare muntele Hermitului. Tu va trebui să mergi mai departe, singur. Și dacă acest personaj culcat la pământ și care doarme pe el și zice că, vai de mine, nu te-am mai căutat să nu te deranjezi, nu te-a căutat că n-a vrut, dacă într-adevăr dorește să meargă după tine, se va trezi și va trece la acțiune. Te va căuta și îți va face o ofertă. Dacă nu, faci și puțin. Dați-le ultimatum, fraților. Și cum este un ultimatum? Bă, dacă nu mă cauți până la data de, plec sigur mai departe. Dar faci tu un efort, îl cauți și spui, sau o cauți și spui. Ultima încercare, mă, ca să știe omul dacă te mai caute sau nu. Aveți curajul să mergeți singur mai departe, dacă cealaltă persoană este în umbră. Se vor trezi sau nu se vor trezi. Și trebuie să învețe inima voastră despre iubire în această perioadă, 7 de monede. 7 de monede sunt persoane versatile care se descurcă, iată, exact ce vă spuneam. Mă, dacă omul vrea, universul îi dă. Știți treaba asta? Dacă nu vrea, de aceea nu-i dă universul. Dacă vine și spune n-am bani, n-am casă, n-am aia, sau că nu vrea. Nu vrea să găsească o soluție. Nu numai că îi dă oportunități, dar îi dă multe, îi dă resurse materiale. Vedem aici, voi simt la balanță că ați avut o problemă cu o persoană care n-a putut să facă ceva și a găsit un motiv să vă spună nu pot că n-am bani, nu pot aia. Să vedem noi ce trebuie să înțelegeți în inima voastră. Din nou, deci emoțiile și dragostea dă putere de acțiune. Nu există așa ceva. O persoană care dorește, uite așa, joacă pe univers, pe degete și universul este la picioarele acestei persoane. Bă, dacă iubești cu adevărat și cealaltă persoană te iubește cu adevărat, și cum face universul, bate din palme și este curcubeul. Pentru că această dragoste nu este văzută prin cuvintele te iubesc, ci este percepută prin emoțiile noastre. Și iată cum două emoții născute în inima unei persoane și în inima altei persoane, când se face schimb de emoții, într-un mod frumos, este curcubeul. Și atunci universul va da oportunitatea pentru ca cele două persoane să facă ceva cu această energie, pentru că universul nu-și pierde energia, oameni buni de pomană. Că nu e fraier universul să o piardă. Dar dacă persoana zice vreau, dar nu pot, înseamnă că trebuie să-ți pui tu întrebarea, oare chiar vrea? Pajul de spade. Cu adevărat, cei care găsesc motive, nu au motive. I-am prins aici. Da? I-am prins cu șmecheria. Deci trebuie să înțelegi un lucru, să fii calm, să fii echilibrat și să-ți împărtășești emoțiile cu ce trebuie, pentru că cealaltă persoană va răspunde cu emoții pozitive și universul, așa cum v-am spus, va face viața foarte frumoasă celor care de ambele părți se doresc acest lucru. Dar ei vor trebui să comunice aceste lucruri și să facă și o acțiune, că universul nu-ți bagă în traiste. Dă-mi, bă, universule, o casă, că-l iubesc pe Ioan, pe Maria și vreau să mă căsătoresc. Trebuie să demonstrezi că iubești pe acea persoană ca universul să vină să te ajute. Personajul căruia îi se dă oportunitatea este cealaltă persoană care dacă te iubește va primi oportunitatea. Și dacă avem curcubeul, dacă există un schimb de emoții aici, emoții cu acțiune din ambele părți, nu numai cealaltă persoană, dar și tu trebuie să ai aceleași emoții și să fii hotărât să faci o acțiune, universul vă susține, iată, aduce acest curcubeu cu bucurie
Și bineînțeles că persoana cealaltă va trebui să-și spună pe față gândurile, să comunice adevărul așa cum este. Adevărul în fața universului, care este un detector de minciuni și care nu putem să-l mințim pe univers că iubesc pe cutărică, dă-l încoace, dar eu de fapt ce iubesc? O energie erotică sau poate iubesc banii lui cutărică? Dragostea este emoția care se naște în inima noastră. Este electricitatea. Am mai vorbit despre aceste lucruri. Dacă urmăriți, dacă vă place, lăsați în comentarii că ați urmărit această citire metafizică, să mă bucur și eu. Hai să vedem ce ne spun ghizii spirituali. Familia ta spirituală este oricând alături de tine. Există ajutor, există oameni pe aceeași frecvență emoțională cu tine. Dacă spui că ești singur pe lume și că n-ai pe nimeni, Universul spune ești înconjurat de oameni cu care poți să ai iubire. Iubirea nu numai erotică. Iubirea poate să fie și cu prietenie, cu familie. Iubirea ne umple inima. Omul care spune, băi, n-am iubire, se gândește la iubire intimă. Poate n-ai iubire erotică, dar iubirea există pentru tine, ți se spune până și în stânga și în dreapta este iubirea. Ridică cupa de iubire și bucură-te de anturajul tău, de familia ta lumească și spirituală, pentru că există iubire în jurul tău. Ai văzut iubirea? Balanță. Deschide bine ochii. Apreciază iubirea, vedem pentru tine. Cel care nu ai avut iubire este posibil să primești iubire. Deci mai întâi trebuie să apreciezi iubirea care vine de la alte persoane și nu pe cea erotică. Și să începi să-ți înveți inima și mentalul ce înseamnă iubirea, înseamnă starea de bine, înseamnă răspunsul celelalte persoane cu o franchețe, cu o sinceritate desăvârșită, exprimarea emoțiilor. Dacă spui, hai să mergem să facem un lucru, îl facem cu energie, cu bunăvoință, ne dă așa o stare extraordinar de bine. Ălălaltul care zice, nu pot acum, n-am bani, mai târziu, bă, fără bani mergem și facem. Facem fără bani. A, dar nu, că știi, mai sunt foarte multe persoane care vin la mine și spun, vai, la mine nu se uită nimeni că n-am bani, că da, n-am mașină, n-am casă, că da, acum se cere să ai mașină. Mă, dar dragostea adevărată, a? Nu se uită la mașină. Dragostea interesată se vă uită la mașină. Ce mașină ai, ce bani ai. Foarte mulți vin băieți care spun, da, la mine se uită nimeni și eu n-am bani să le dau. Hai că sunt foarte mulți care n-au niciun bani și sunt foarte șarmanți și cuceresc toate femeile. Deci nu sunt așa, chestiunile astea așa cum ne le imaginăm noi. Dar pentru balanță văd aici că sunteți înconjurați de iubire, trebuie doar să deschideți ochii pe iubirea care nu este erotică mai întâi, ca să atrageți acea iubire erotică. Familia spirituală care este peste tot în jurul vostru, bucurați-vă de prezența oamenilor care vă fac să zâmbiți și care vă fac să vă simțiți bine și iată că vine și iubirea cealaltă, iubirea de iubire. Și avem cei doi dragoni care se pupă și care se contopesc aici foarte frumos, deci iată, o iubire trebuie să fie de ambele părți la același nivel, vă spun în ghizii spiritual, și atunci universul nu are nici o problemă să mute munții din loc pentru voi. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până aici, lăsați-mi în comentariu. Vă mulțumesc frumos. La revedere!